Au! Au, scuză-mă. Și vă mai spun încă o dată, vreau să-l mai fiți atât de obraznici. Voi de fiecare dată sunteți capul răutăților. Puposilor, la revedere! Și mie, mama, papa! Nu. Ce e? Dragul meu, să știi că m-ai supărat foarte tare. Ei, lasă-mă, pa! Copiii ăștia. Bună, ce faci? Bine. Stăteam și discutam copiii. Tu ce faci? Mă pliva și eu, fiindcă m-am săturat să... Este tare plictisitor. După cum vezi. Ce? Nimic. Oh, Doamne. Bine, cum spui tu? Eu trebuie să plec. Copii, v-am spus să nu mai spargeți nimic. Oh, Doamne. Ew. Să trecem unde eram. Da. Bună. Ce faci tu? Bună, sunt Freddy. Bună, dragă Freddy. Nu te mai văzut până acum. Păi, sunt nouă. Mi-am pierdut. Prietenul ce mai bun. Sau să era un club ceva. Și pe mine m-a exclus. Cum? Te-a exclus? Că sunt doar hamsteri. Oh, dragul de tine, haide. Dar unde e? Oh, e într-acolo. Eu, scăpos. Ha! Aha, bine. Mă văd din nou. Haide după mine. Eu. Hei, ce se întâmplă aici? Hei! Bună, drăguță. Sara? Bună, Lorelai. Salut, Lori. Mă cheamă Lori. Pe mine mă cheamă Lori. Așa. Și apropo, e super. Oh, Lori, să știi că eu nu te cunosc pe tine. Bine că nu mă cunoști. Și oricum. Nu vroiam să te cunosc pe tine. Freddy, te-am zis că nu hamsterii n-au voie în clubul meu. Clubul tău, clubul nostru. Nu, e clubul meu. Ba nu, al meu. Eu l-am înființat prima. Ce de bâlbâi. E al nostru, a tuturor, să fie clar. Bine. De ce o excludeți și pe Freddy? Fiindcă Freddy e hamster. Și ce e în neregulă cu hamsterii? Fiindcă sunt sălinoși și scârbău și octopuși. Dar tu ești octopus. Așa e, nu așa, Lori? Aha, ar trebui să te excludem și pe tine. Nu. Plus că m-ai zburat și că sunteți cu urechi mari. Eu urechi mari? Dacă tot... Dai puțin. Dacă tot tu ai urechi mari, ieși afară. Eu? Dar... Afară! Dar... Afară, a spus! Afară! Acum! Tu... Plus că tot poți zbura, așa că ieși afară. Și tu la fel. Și tu ai urechi mari. Afară! Sara!
Bun. Și acum? Ce facem? Hei, dă și tu urechi mari. Oh, nu. Eu nu se excludă. De ce? De ce? De ce eu? Nu e posibil așa ceva. Câinii nu sunt interziși. Atunci eu pot să vin înapoi. Câinii maron nu sunt interziși. Din grupa nouă. A apărut în Little Pet Shop. Și atunci? Toți câinii maro vor fi incluși aici. Doar cei maro. Toți cei care sunt maro. Atunci eu pot intra. Și am zis câini. Putem să fim câini. Da. De fapt, noi suntem câini. Nu sunteți caprioare. Bun, atunci trebuie să plec. Pa. Nu voi veni în viața mea aici. Să fie clar. De acum înainte, niciodată. Dar niciodată nu voi mai păși pe aici. Să fie clar! Me too, I'm coming. Stupid dog. Crazy dog. Dar. Oh, frate, mi-a murdărit penele. Nu vine să cred. Nu pot să-mi scot murdăria. Numai din cauza ta. Dar. Acum înțeleg când prietenii te părăsesc? Nici eu nu mai vreau. Dar nici măcar nu erai. Sper că rămas mai noi doi. Nu, pleacă de aici. Dar, bine, să vină toți prietenii aici. De acum veți fi prietenii mei cei mai buni.